emergență, în care se află sistemul de termoficare centralizat, datorită faptului că Romgazul a asistat furnizarea de gaze către CET, care CET nu-și poate produce agentul, lucru care duce la imposibilitatea alimentării cu apă caldă și cu căldură a întregului oraș. Ce presupune? Sau, mă rog, a unei mari părți din oraș. Ce presupune această declanșare? Această stare de urgență îți dă posibilitatea, fără a mai urma proceduri consacrate, cu scos la licitație, proceduri care durează luni de zile, să încredințezi managementul, atenție, producției, distribuției și încasării facturilor. Deocamdată noi suntem în situația în care producția nu ne aparține nouă. Intenționăm și sper să obținem acordul Consiliului Local în ședința extraordinară de luni. Intenționăm, avem o hotărâre de principiu a premierului pe tema asta de a prelua CET-ul, care evident că îl putem prelua pe conform legii care există în vigoare, putem să-l preluăm pe 0 lei, dar grevat de datoriile la Romgaz. E, aici o să avem o discuție, probabil la nivel de guvern, să își asume pe undeva guvernul eșalonat, e problema dumneavoastră și avem niște speranțe în sensul acesta, să-și asume această datorie, noi putem să preluăm CET-ul fără datorii. Asta este intenția. Urmând ca în paralel cu ținerea, resuscitarea CET-ului și a întregului sistem centralizat de termie, să implementăm strategia de termie pe care ne-am propus-o cu cele trei motoare în zonele din interiorul orașului. Ce